Anul trecut pot să spun că mi-am recăpătat încrederea în mine. De-a lungul anilor am investit timp, bani, energie în tot felul de cursuri de perfecționare. Inclusiv în anul 2023 am terminat poziția de asistent medical, gândindu-mă că nu o să reușesc să fac o carieră în pedicură și o să mă duc să mă angajez ca asistent medical, deși gândul și sufletul meu este la pasiunea mea, pedicura. Uitându-mă pe internet, mai exact pe Facebook, am văzut o postare de la un om pe care îl apreciez foarte mult și îl urmăresc de foarte mulți ani, Maria Ianoș, în care spunea că viitorul începe acum și nu mâine. Și ne invita la o sesiune 1 la 1, cum spune ea, să ne înscriu. Am decis să mă înscriu la această sesiune, gândindu-mă că oricum nu o să mă contacteze pe mine, Maria Ianoș. Întâmplarea a fost că la ora 13 aveam stabilit întâlnirea cu Maria și mă sună Maria. Nu-mi venea să cred, un număr necunoscut, răspund Maria Ianu și ok, îmi spus că în 10 minute sunt pregătită, intru în sesiune cu ea și am început discuția. Ce vreau să fac, de ce m-am înscris la curs și așa mai departe. Am zis că vreau o cuticulă perfectă, că vreau să-mi iasă o pedicură impecabilă și așa mai departe. Bineînțeles, Maria a văzut potențialul din mine, pe care eu nu-l văzusem niciodată și îi mulțumesc din suflet pentru că a avut încrederea în mine, pentru că nu m-a lăsat să renunț atunci când voiam să renunț. Și datorită ei, astăzi cunosc tainele pedicurii complexe, ajutând foarte mulți oameni cu tot felul de probleme, bătături, onicoliză, onicomicoză, unghii încarnate, fier de titan, lucru pe care nici măcar nu-l visam. Da? Mă gândeam că nu, eu nu am cum să fac așa ceva. Da, Maria Ianoș este mentorul meu în viață. Datorită Mariei Ianoșii, astăzi am pus bazele unui salon, propriul meu salon de pedicură, care sunt foarte mândră. Datorită Mariei mi-am căpătat încrederea care îmi lipsea de-a lungul anilor și nu o găseam nicăieri. Datorită Mariei Ianoșii astăzi pot să abordez orice tehnică, orice problemă în pedicură.